Salutare băieți și bine v-am găsit la cel mai neașteptat videoclip de pe acest canal. Și când spun cel mai neașteptat videoclip de pe acest canal, mă refer că am luat legendară Spike, legendara mea cea mai dorită pe Brawl Stars, chiar acum din cel mai slab chest Brawl Box, bro. Deci de asta am și făcut imaginea mare, am făcut webcam-ul mare, ca să vedeți că nu este fake și că este pe telefon. N-am vrut să apăs pe ecran, știți, ca să intru pe emulator, să vă arăt că este în timp real și că legendara chiar nu este fake. Deci uitați-vă și voi, pe telefon acum o să apăs pe telefon să vedeți, o să apăs pe ecranul telefonului să vedeți că nu este fake și că este contul meu, efectiv. Deci nu mai pot, cum să zic, cred că n-am mai avut atâta fericire și atâta uimire de la prima legendară de pe Clash Royale. Atunci am fost foarte hype când am luat prima legendară de pe Clash Royale. Acum, prima legendară de pe Brawl Stars, cum ar veni din Free Chest, cum e pe Clash Royale, o să vă arăt acum, o să dau pe ecran, îmi tremură și mâna, frate, deci efectiv nu mă așteptam să primez legendară. Uitați, deci acum am apăsat pe ecran și m-am întors pe contul meu. Adică cred că numele Mădălin o să fie întors, dar vedeți bine că scrie Mădălin YT și acesta este contul. Trofeele o să vi le arăt imediat pe emulator. Trofeele mi se pare că am, ia asta să mă uit să văd câte am, 2465, deci este în timp real jocul. Nu este niciun fake, deci nu este niciun fake și chiar acum o să intru, ia uitați că vă arăt și trofele, vă arăt absolut tot, dar sper să focuseze, ia uitați. Și acum voi intra la Brawl, ia uitați, în timp real, intru la Brawl și ia uitați, legendara nouă, că și apare. O să vă arăt și pe emulator să vedeți că apare cu New și că nu mint cu absolut nimic. Imediat o să intru pe emulator și o să jucăm cu ea pentru că o să fie cel mai blanaos episod de Brawl Stars, părerea mea, de pe canalul meu, adică bineînțeles că e prima legendară, nu? Și după cum v-am promis, am intrat pe emulator acum, pe calculator. Bineînțeles, eram pe calculator ca să vă arăt telefonul, ca să-l filmez. Am intrat acum pe emulator ca să vedeți în timp real cartea, că apare cu New. Să nu ziceți că, bă, e vreun fake sau e vreo nebunie de-a ta, iar ne minți. A apărut aici Spike cu New și, sincer să fiu, părerea mea e că e una dintre cele mai bune legendare din joc. Pentru că am zis, dacă o să-mi pice cumva cioara, ca așa îi zic eu, crau, nu prea o să fiu obișnuit pentru că dă damage puțin, dă de la distanță, e bun ca și, cum să zic eu, fuge repede, dar nu e ceea ce voiam eu. Leon, la fel e o carte foarte bună și mi-o doresc, dacă o să apară în shop o să o iau cu gemuri, bineînțeles, dar și-a primit nerf la abilitatea aia specială a lui. E o carte bună, dar nerf-ul ăla lasă de dorit, după cum au zis și youtuberii cei mari, se cam resimte nerf-ul pe care l-a luat. Dar Spike-ul rămâne o carte foarte bună, părerea mea și o vom încerca chiar acum pe episod. Nu uitați de butonul de like și de abonare, vă rog din suflet. Vreau să facem la acest episod de Brawl Stars, dacă se poate, 3000 de like-uri. Deci dacă se poate să facem 3000 de like-uri la acest episod de Brawl Stars, ar fi minunat, pentru că o legendară din Brawl Box nu pică cu una cu două. Și da, a fost din Brawl Box pentru că am făcut aici misiunile. Și v-am zis, nu uitați de butonul de like la 3000 de like-uri la acest episod, suntem bombă, adică 3000 de like-uri la un episod de Brawl Box e ceva genial. Am dat select aici, hai să jucăm primul match cu această legendară, o să intru la solo. Hai să vedem. Ok, deci am dat câteva meciuri ca să mă obișnuiesc cu această carte, pentru că nu e atât de ușor de jucat. Ok, hai să luăm aici chest-ul. Ok, hai că am ratat acolo. Bun. Luăm chestul, dăm și aici în chestul ăsta. Și e drept că trebuie să fii obișnuit cu legendara asta. Chiar dacă e legendară, nu-ți face tot meciul. Nu e easy money, gata, ai câștigat legendara, ai și luat meciul. Trebuie să joci ceva, sincer. Ok, stăm chilea, nu mai avem vreun chest pe aici de luat. Nu, se pare că nu mai avem niciun chest. Dăm aici predict? Nu, n-a mers predictul. Ok, avem aici un... Ok, a dat abilitatea. Cred că o să le iau aici How the Bow. Bun, l-am luat. A vrut să se ducă după power și eu am stat pe el. Hai să verificăm boscheții, sper să nu fie cineva. Ok, nu e nimeni aici. Trebuie să verificăm toți boscheții, asta este cel mai important. Ok, aici dacă este cineva, nu, se pare că nu este nimeni. Mai sunt 5 în viață, ok, observ aici un poco. Îmi place când dai cu... Gen, și dacă ratezi abilitatea, tot îți dă damage. Wow. No, m-a luat Poco, m-a luat în... Bun, hai că l-am picat pe Poco, foarte interesant. Îl luăm și pe Bull? No, m-am băgat în Bull, trebuia să stau de la distanță, pentru că nu aveam HP-ul full. Ok, bun.
Nu e nicio problemă, nu e nicio problemă, chiar dacă am pierdut, important e să înveți. Bun, hai să dăm și cel al doilea meci. Am făcut și puțin, am schimbat ca să nu se mai vadă cu dungi negre, pentru că mă joc pe telefon și se vedeau dungi negre. Ok, hai să stăm Cileanu. Și ce nu-mi place mie la acest caracter? Pentru că are viață mică, adică 2400, sunt puși toți pe tine ca să te pice. Asta e foarte, foarte aiurea. Ok, hai că l-am picat frumos. Dar nu, o să fie cu ținta pe mine. Ok, hai că i-am dat acolo abilitatea frumos. L-am și încetinit și cred că o să moară. Ok, aproximativ nu a murit, dar am scăpat eu. Cu două power-uri, să zic așa, am scăpat. Cu două chesturi din acelea. Ok, o să dau aici un predict pe Wizard. Nu mi-a reușit ăsta, cred că o să stea pe mine. Ok, hai că i-am dat ceva damage. Important e că... Opa, nu e bine, trebuie să stau neapărat după pereți. Și când te văd, frate, cu legendară, sunt pe tine puși toți ca să te bat. Deci toți sunt puși pe tine ca să te bată, nu te lasă absolut deloc. Vede că ai puțin HP, sare pe tine și așa mai departe. Da, e bine, e joc făcut de cei de la Supercell. Chiar mă mir că pe Clash Royale nu am avut norocul pe care l-am avut pe ăsta până acum. Cu legendara asta... Opa, Cotețu, cum sare din boschete. Exact ce spuneam. Numai pe mine stă. Numai și numai pe mine. După perete. Probabil își va pune turetă, nu știu sigur. Exact, numai pe mine stă. Zici că e stream sniper, așa e, frate. Stream sniper dacă ar fi și nu asta, așa pe mine în continuu. Ia uitați cum stă acolo. Cum stă ca șobolanul. Și l-am bătut. Uou, l-am bătut și m-am bătut singur. Mădălin. Stai să fac aia. No. L-am bătut și m-am bătut singur. Oricum, de solo, acest caracter nu este pentru solo. Deci să ne înțelegem. Poate că dacă te antrenezi mai bine și așa mai departe, e un caracter de solo. Dar în solo găsești numai Bull, numai Ricochet, numai Shelly și așa mai departe. Deci nu prea ai cum să faci decât să stai de la distanță. Dar știi care e problema? Că aici sunt mulți... Sunt mulți boscheți și multe pietre. Și se ascund după pietrele astea, tu nu poți să dai peste ele. Aici ce îmi place mie foarte mult e din... Uite ăsta, caracterul astuia de aici. Asta îmi place mie foarte mult, caracterul lui. Ok, hai că l-am luat. Mi-am dat și abilitatea acolo. 40 HP am rămas. În 40 HP. Să ne înțelegem, 40 HP, băieți. Bulan sau nu, nu știu ce a fost, dar am rămas în 40 HP. Ok, hai că i-am dat ceva, am scăzut-o pe Shelly. Aici nu cred că e nimeni în boschete, nu e absolut nimeni. V-am zis, caracter de solo nu e cel potrivit. Probabil face treabă prin jab grab, pe la 3v3 și așa mai departe, dar de solo nu e ceea ce trebuie, băieți. De solo nu e ceea ce trebuie. Pentru că e greu, când vine zona peste tine. Ok, e showdown și eu am de-abia un power. Și ăsta, are și el un power, ok. Deci ca și cum am dat-o de la egal. Chiar am dat ceva acolo. Pentru că a sărit Acum nu a mai sărit. Care e problema, că trebuie să stau după piatră. Ok, a mai sărit, 528. E bine dacă dau așa puțin câte puțin. Ok, acum nu a mai sărit. Nu am nici abilitatea încărcată, sincer să fiu. Asta este foarte aiurea. Iar îmi dă 992. Deci am dă 992, eu de-abia dacă îi dau 500 și ceva. Cum am ieșit aici, cum a dat abilitatea? Exact ce spuneam, mă va aștepta. Și iar mă va aștepta. Și Mădăline, ai de furcă, bro. Ok, acum e șansa mea? Nu e nicio șansa mea. E GG meciul ei. Nu, e meciul meu, wow! Primul meci câștigat cu Spike. Wow, ce meci!
L-am făcut Officer 46. Oh, mai avem un Brawl Box. Cum ar fi să pice din ăsta să pice Leon? Mădăline, de unde atâta bulan? Oprește-te, potolește-te că nu-i chiar așa. Potolește-te că nu-i chiar așa. Bine, aș mai fi avut acum rost. Aș mai fi avut nevoie de încă 12 tokenuri pentru Brawl Box, dar cui mai pasă? Avem o legendară, avem Spike. Să ne calmăm puțin. Cam asta a fost episodul, băieți. Dacă vreți să vedeți altfel de episoade sau să jucăm Brawl Box cu Spike în alt episod, nu uitați de butonul de like și de abonare, nu uitați de găul acela de 3K like-uri pentru noua noastră legendară și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!